Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce urmează în viața ta, în dragoste, bani, carieră, dar și surpriza, în viitorul apropiat, din momentul în care vezi această citire. Hai să vedem. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici ți se potrivesc. Bun, se pare că a început citirea. Să vedem ce avem. Și avem Turnul, Magicianul și Regele de Spade. Bun. Cineva aici se pare că este într-o perioadă de schimbări. Văd o conexiune pentru unii cu zodia Gemeni, Fecioară, Balanță, Vărsător. Văd pe cineva care e ca și cum cade de undeva de sus. Cineva care se simte trădat. Poate să fie vorba despre o problemă pe care cineva o are. Da? Mai văd și o conexiune cu un inamic sau cu o persoană care are niște strategii, are niște planuri. Da? Poate să fie pentru alții și o perioadă în care aveți foarte multă activitate mentală, văd aici. Și hai să vedem personal, avem 6 de bâte, o bucurie. Se pare că ai avut aici un plan foarte bine pus la punct, care acum este pe cale să se realizeze. Poate s-a realizat deja. Văd o bucurie, o victorie, poate ieși în oraș cu niște prieteni, te întâlnești cu persoana iubită, te văd că ieși într-un loc public, undeva anume. Și avem Regele de Cupe, foarte frumos, o conexiune aici cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Văd o persoană foarte energică, plină de viață, o persoană foarte sensibilă, iubitoare. În unele cazuri poate să fie vorba aici chiar și de cineva care a avut o problemă de sănătate și acum cumva începe să se simtă mai bine. Mai văd o legătură cu o persoană care consumă multe lichide sau poate să fie o bucurie privind o persoană foarte apropiată sufletului tău, cum ar fi cineva din familie sau un prieten. Să vedem 6 de bâte. Despre ce este vorba? 6 de bâte. Lumea, deci se accentuează această idee de succes, de eliberare. Cineva se eliberează. Mai văd o bucurie legată de zona străinătății sau ceva legat de zona de online. E ca și cum e o persoană aici care se ridică undeva deasupra tuturor și este clar că se închide o perioadă de trădare, o perioadă negativă. Să vedem Regele de Cupe. Ce spune? Avem Pajul de monede, deci este cineva care, uite, își dorește aici să afle mai multe lucruri despre tine. Acest Rege de Cupe. Poate să fie și cineva care are parte de un succes din punct de vedere financiar. Văd o legătură cu un copil sau cu o persoană mai tânără în alte cazuri. Avem Cavalerul de Bâte, deci acest Rege de Cupe este foarte entuziasmat aici, vine către tine. Văd o conexiune pentru alții și cu persoane mai tinere sau persoane care sunt cumva la început de drum. Este cineva aici care îți va pune niște întrebări, cineva care va dori să știe mai multe lucruri despre tine. Hai să vedem despre ce e vorba. Vrem mai multe detalii despre această persoană. Bun, este cineva care a suferit în trecut. Cineva care s-a despărțit recent sau poate este o persoană care se uită, da, doar spre partea aceasta goală a paharului. Poate acest om vine și îți mărturisește ceva, discută un anumit lucru cu tine. Wow!
Aici să știi că vei afla o veste privind o moștenire, privind o împărțire de bunuri. Deci cineva are parte de un final. Cineva are parte de o transformare foarte mare, mai văd aici. E ca și cum cineva spune gata, nu vreau să mai așteptăm, nu vreau să mai stăm, pentru că e clar că se termină aici o perioadă de așteptare, da? Și uite, apare o veste bună pentru tine, apar niște vești foarte bune. Vești care țin de zona de online, vești care țin de o bucurie. Hai să vedem puțin sfatul în această situație. Deci cineva vine și îți mărturisește ceva anume. Sfatul pentru tine. Wow! Aici ți se spune să vă oferiți spațiu reciproc. Sau poate este ceva legat de cosmos, de stele, de astrologie. Și ți se spune să riști. Ți se spune să riști, să spui că îți pare rău și să te bucuri de succesul pe care îl ai. Simte aici că în unele cazuri este vorba despre cineva care ți-a făcut rău în trecut sau poate este vorba despre cineva care are niște probleme și care abia acum are curajul să ți le spună. Apoi avem asul de bâte, o bucurie pentru tine din punct de vedere profesional, o speranță mare pe care o ai, o nouă activitate, un nou coleg de la muncă. Tot asul ăsta de bâte vorbește și despre o perioadă în care ai chef de distracție sau lucrezi, dar ești cu gândul la vacanță, ești cu gândul la un concediu. Mai văd că ești într-o perioadă în care vrei să-ți cumperi ceva important pentru tine. Asul de cupe, foarte frumos, deci aici este clar o nouă etapă pentru tine. Din punct de vedere financiar, din punct de vedere profesional, apare o veste bună, apare o veste care poate să țină de un contract, o veste care poate să țină de o nouă sursă de venit în unele cazuri. Hai să vedem despre ce este vorba. Asul de bâte. 9 de bâte, deci într-o perioadă în care pur și simplu simți că nu mai poți, o perioadă în care te simți destul de obosit, văd aici că reușești, apare acea speranță. Pe de altă parte, văd că este ca și cum te informezi aici în legătură cu niște bani, în legătură cu o persoană din viața ta. Și văd o bucurie foarte mare privind o persoană care fie este dintr-o zodie de foc, am vrut să spun. Leu, berbec, săgetător. Poate unii aveți și legătură cu zodii de apă, rac, scorpion, pești. Cineva care te ajută. Asul de cupe. Uite, a ieșit împărăteasa. E clar aici o veste foarte bună care apare din partea unei femei sau este vorba despre o veste bună privind o sumă de bani, privind o avansare, o responsabilitate care poate să apară aici pentru tine. E ca și cum avansezi la muncă. Dar văd și faptul că vei deveni mult mai relaxat, mult mai relaxată, mult mai liniștit. Eremitul avem aici. Deci devii specialist, devii înțelept. Poate primești o veste bună privind o sumă de bani, privind munca, poate avea legătură cu o persoană care este mai izolată, care este mai timidă din fire. Poate aici o conexiune cu un copil sau poate să fie o persoană din trecutul tău, poate un fost coleg de muncă sau o persoană din familie care vine și te ajută aici. Uite, 9 de monede, deci mie mi-apar bani, îmi apare multă mulțumire, împlinire, stabilitate materială. Șase de bâte, asul de bâte. Este o victorie pentru tine, o bucurie foarte, foarte mare. Hai să vedem. Deci dacă aștepți un răspuns din punct de vedere profesional, financiar sau în general vrei să mergi la cumpărături sau aștepți un răspuns, acesta este pozitiv. Și avem faptul că ceva se schimbă în viața ta, se schimbă aici cu banii, cu profesia și are legătură cu un drum.
cu o călătorie sau ceva ce se schimbă pe un termen lung. Răsare soarele în viața ta. Și văd o colaborare bună, un prieten care te ajută, o persoană care ți este alături. Hai să vedem acum surpriza și avem Regina de Cupe. Foarte interesant, deci a ieșit Regina și Regele de Cupe. O conexiune de suflete pereche, este clar acest lucru. Surpriza, uite, poate avea legătură cu această zodie de apă de care tot vorbeam eu. Rac, Scorpion sau Pești. Surpriza poate avea legătură și cu o persoană sensibilă din viața ta, cu zona medicală, cu tot ce ține de vindecare, de liniște. Și avem 10 de monede, foarte frumos. Deci aici este o surpriză extraordinar de frumoasă privind casa, familia, poate chiar o întâlnire pe care o ai cu o persoană dragă ție. Luați o masă împreună, luați cina împreună, luați prânzul împreună. Dar văd și faptul că aici poți să ai un succes mare legat de bani, legat de un grup de oameni și chiar surpriza poate să vină de la o persoană din familia ta. Este o surpriză foarte frumoasă. Hai să vedem Regina de Cupe, mai multe detalii despre această energie pentru tine. Deci este o persoană care, uite, e dezamăgită aici. Regina de Spade, da, poate să spună și cu 7 de spade, poate să spună despre faptul că această persoană nu consideră că mintea are vreun rol. Persoana asta este foarte intuitivă. Da? Poate să fie cineva care se simte trădat, mințit sau chiar poate tu ești această regină care a fost mințită, a fost trădată, a fost furată, nu știu. Și văd aici o discuție care se reia, poate o discuție puțin în contradictoriu, pentru unii văd o oarecare gelozie. Da? Mai văd o femeie singură, divorțată, o femeie stăpână pe ea, cineva care a suferit. Dar uite, văd aici că ceva se rezolvă. Poate pentru unii este vorba despre un triunghi amoros și despre o decizie importantă pe care cineva o ia. Pentru că, uite, văd clar o transformare mare, o schimbare, poate în urma unui drum, în urma unei călătorii și faptul că apare acea lumină de la capătul tunelului. Faptul că lucrurile aici, să știi că e clar că încep să se rezolve. Au ieșit prea multe cărți. Deci, uite, e din nou Regina de Cupe care se odihnește, care e liniștită, e împlinită, mulțumită și care, uite, are de luat o decizie importantă sau care este la distanță de tine. Într-o altă țară, într-un alt oraș, dar dacă tu plănuiești să călătorești undeva, atunci aici să știi că lucrurile vor fi extraordinar de benefice. Să vedem și îngerii romantici ce zic. Poate să fie o surpriză din partea unei prietene, în alte cazuri. Îngerii romantici vorbesc despre faptul că cineva a purtat o mască falsă, cineva a cam mințit în toată povestea asta, dar totuși ți se spune să te cunoști mai bine cu această persoană, să ai răbdare, să vezi exact ce gândește, ce simte și poate chiar să petreceți puțin timp împreună. Să petreceți o după-amiază plăcută împreună, o seară plăcută împreună. Și avem aici că este în regulă pentru inima ta să te deschizi și să oferi iubire, să accepti iubire. Un ultim mesaj cer din partea acestui oracol pentru tine. Mesajul oracolului spune despre foarte mult noroc pe care îl ai, stabilitate materială și faptul că, uite, găsești o soluție privind banii, privind familia, privind siguranța ta, încrederea în tine. Pentru că e clar, Regina de Cupe vrea familie, vrea stabilitate. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag și te invit cu drag să te abonezi, să apeși clopoțelul, apasă butonul de like, funcții gratuite pentru toți și să ne revedem cu bine și data viitoare. Dacă te gândești să mai vizionezi, îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă și îți doresc foarte multe gânduri bune.